Și bine măcar. Ne. Trebuie să pui mai mult patos în ceea ce spui. Sau mai multă labă, lăbăreală. Sau așa. Depinde ce vrei să acum, numai. Fuck you, son of a bitch. De ce tu nu căzui și eu căzui? Poți să spui și mie de ce nu căzuși tu? Camec. Păi îți dă de mai mulți bulgări că îmi dă și mie. Vezi mă ce înseamnă să dorești de mă altuia? Ce mă să căzuși fără să vrei? Ha, mă, n-ajunge până la tine. De ce n-ajunge, mă? Aoleu, plecă. Și l-am bătut pe ăla? Unde era, mă? Deci nu spune că n-am târnăcop. N-am târnăcop. Iupi. Cum ai omorât? Bă, câtă protecție aveai pe tine? Cu zero Bă, un bular în tine, câtă protecție aveai, bă, pe tine? A? Aveam Sharpness 2, câtă protecție aveai pe tine? Doar aveam pe ce spray, de atât aveam. Aveai pe ce spray din puii mei, dar erai full diamond. Bă, dar nu înțeleg de ce nu muriști, frate, că îți dădeai mai multe sabii decât îmi dăși tu mie. Ghinion. Ce? Bă, să-mi bau picioarele, înțeleg ceva din meciul ăsta de astăzi. Cum de n-a fost să-i târnăcop, iar la fel nu pot să-mi dau seama. Bă, tu astăzi ești pus să mă omori. Da, fratele, trebuia să mori acolo! Rămăsești cu o jumătate de inimar în puii mei! Ghinion. Bă, nu cred! Bă, nu cred! Ce heck e ăsta? Mâncați-și gura ta! Ce-ți fac? Bă, deci se mișca repede, dădea foarte repede în tine și n-avea sweetness. Eu nu mai joc. De ce? Muri. Cum muriți? Erau doi radați, unul care era vai morții lui și de-abia căuta în chesturi și unul care încerca să mă duc la el. Amul îi doreau mine. Bă, nu știu ce-i cu tine, bă. Vine să plâng. Văd că insula asta, că de lângă mine, e cam neatinsă. Ia să vedem ce este pe ea. Dar stai că mai întâi ne luăm niște fire resistance, că cine știe. What the fuck? A murit. Dar nu te iau pe tine cu mine. Nu m-am apucat să-mi pun apă sub picioare! Bă! Dragi copii, ascultați-vă urechi. Ce ai, bă? Dau cu capul în birou. Dezertorule. Dau cu capul în birou. Nu cred. Vreau să văd asta. Bă, da... Bă, nu mai pot! Bă, bătui 3, mă, și veni ăla că avea fire aspect și în ultimul moment când să pun apa sub picioare, muri. Dacă văd că am o 2 boschetare și o să vină peste mine. Deci nu mă mai complic, știu că o să vină peste mine și o să mă moare cât de curând. Bă, dar e bine... Da! Bă, bă, nu mă mai joc, bă! Nu pot să mai joc nimic! Ce-ți fac, sora mea? Dacă nu ți-a plăcut cartea. What the fuck, ce bug e ăsta? Mă rog. Voi doi vă puteți bate. Eu mă duc. Termin în glorie. Deci dacă mai sare vreunul pe mine, vă jur că-l omor pe Bercea. Futu-ți morții, mătii, să sări pe mine, hai, papa! Săriți tu repede, găsiți ar moartea și cancerul.
Așa sară și buba neagră pe tine, că... Da, bă, eu la singur foc. Ce? Deci nimeni nu mă omoară astăzi, mă arunc singur. Te omorâși, bă? Bă, da, mor în curând. A, n-are treabă ăla, bă. Nu? Nu. Își face un pod pe altă insulă și pleacă, dar îl bate altul. Și te omorâși pe tine, din câte se vede. Încă să mai film ca mâncați așa.